Lăudați să fie Domnul. Eu mai ținem un pic așa pe Dumnezeu că văd că strânge, da? Se spune într-o istorie că mai mulți creștini au fost luați și dus undeva unde era frig și au fost dezbrăcați în costumul natural și lăsați să moară. Iar un soldat îi păzea. Aceștia erau 40 de oameni și la un moment dat acolo în suferința lor și în chinul lor, unul din cei 40 n-a mai rezistat și a spus așa: eu vreau să mă îmbrac din nou hainele mele pentru că eu nu pot să rezist aici să mor din frig. Și timp când el a cerut haine să se îmbrace, renunțând la credință, atunci a văzut din cerul 40 de coroane care veneau să se pună pe capul oamenilor. Și atunci o coroană a rămas în aer pentru că ea n-avea om pe capul căreia să se pună, pentru că omul se întorsește să se îmbrace. Soldatul care îi făcea s-a dezbrăcat. Și s-a dus acolo să luna și să moară dezbrăcat. Primați cu Domnul toată viața. Amin. Să duceți la un pic. Dați-vă la o parte, dați-vă. Dați-vă la această bază cameră. Nu trebuie să vă speriați pentru tata în tucană. Niciodată la Dumnezeu oamenii s-au îmbolnăvit inclusiv au fost vindecați. Oamenii au spart anumite situații gheața iarna și acolo în gheață, sub apa aia înghețată, a fost botezat. Toate te întreb în fața martorului care să văd și nu să văd. Îl iubești pe Iisus Hristos? Da. Crezi că este Fiul lui Dumnezeu? Da. Ești gata să urmezi toată viața? Da. La porunca lui Dumnezeu și pe baza mărturisare te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Amin.
Fața noastră acum este nevasta fratelui Soția, care urmează să fie botezată și acum o întrebăm în fața dumneavoastră, amatului care se văd și amatului care nu se văd, mea. Iubești pe Domnul Iisus Hristos? Crezi că El a murit pentru păcatele tale la Golgota? Crezi că ți-a dat păcatele? Deci gata să urmezi pe Domnul toată viața? La porunca lui Dumnezeu și pe baza mărturiei tale te botezi în numele Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Crezi că a murit pentru păcatele tale? Ești gata să urmezi toată viața? La porunca lui Dumnezeu pe baza mărturiei tale te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Mulțumim Domnului pentru sufletele care te-au botezat și vă dorim în continuare multă binecuvântare din partea Domnului. Amin.